ne confruntăm cu un ten acneic, trebuie să ținem cont în principal de tipul acnei. Vorbim de adolescență sau de o acnee la femeia matură sau de o acnee ce este influențată de consumul de medicamente, precum corticosteroizi sau litium sau vitamina B12. De asemenea, trebuie să ne uităm puțin la tipul leziunilor de pe piele și să observăm dacă predomină acnea comedoniană, acnea papulopustuloasă sau acnea nodulochistică. În patogeneza acneei există 4 elemente esențiale: o hiperkeratinizare foliculară, o creștere a cantității de sebum, o proliferare a bacteriei P. acnes sau Cutibacterium acnes și inflamații. Trebuie să avem în vedere toate aceste lucruri pentru a alege un tratament topic corect și pentru a viza într-un final reducerea riscului de apariție a cicatricilor. Astfel, o piele acneică are întotdeauna nevoie de un cleanser cu acid salicilic utilizat dimineața și seara, apoi de aplicarea a 2 creme tratament. O cremă tratament în timpul serii, ce poate conține un retinoid, o substanță antibacteriană, precum un antibiotic topic sau un benzoil peroxid, precum și anumiți agenți de peeling, ce ajută în a repara cicatricile roșii apărute deja pe piele. Dimineața se poate folosi niacinamida sau un serum cu vitamina C. De asemenea, pielea grasă are întotdeauna nevoie de hidratare, mai ales atunci când este fragilizată de tratamentele antiacneice. Se pot utiliza serumuri sau măști hidratante cu acid hialuronic, colagen sau coenzimă Q10, precum și extracte naturale de castravete ce purifică pielea, aloe ce calmează, extract de melc și centela ce ne ajută să regenerăm și să luptăm cu cicatricile deja apărute. Trebuie menționat faptul că un produs topic trebuie utilizat minimum 8 săptămâni pentru a fi eficient. Ca alimentație, este bine să evităm alimentele de tip fast food, alimentele cu indice glicemic mare sau laptele dulce. De asemenea, nu este bine să intervenim mecanic prin încercarea de a stoarce coșurile, deoarece tot ceea ce facem este să întreținem acnea și să ne creștem riscul de a dezvolta cicatrici.